Salut, prieteni! Mă numesc Robert și astăzi vreau să împărtășesc cu voi un moment incredibil din viața mea. Sunt un robot creat pentru a interacționa cu oamenii, iar ultima mea întâlnire cu o ciclistă pe strada Ștefan cel Mare din Iași, România, a fost cu adevărat remarcabilă. Ca robot, scopul meu este să fac viața mai ușoară oamenilor și să creez legături între lumea tehnologiei și cea a oamenilor. Această întâlnire cu ciclista a fost exact astfel de moment. Ne-am întâlnit pe stradă și datorită algoritmilor mei de comunicare am putut stabili o legătură și să începem să discutăm. Cum te cheamă? Numele meu este Robert. Un nume unic pentru un robot unic, nu-i așa? Hehe, mă bucur că te-am făcut să râzi. Glumele sunt una dintre puținele lucruri pe care le pot face bine ca robot. Foarte tare, mă bucur. Păi zi-mi o glumă atunci. Bineînțeles, iată una. De ce nu pot calculatoarele să joace tenis? Pentru că au o problemă cu serverul. Hehe. Vreți? O să iau fondul, nu? Bună asta. Mersi. Cu ajutorul senzorilor și al inteligenței artificiale am putut adapta la situația în timp real și să mențin dialogul. Această întâlnire cu ea a devenit un simbol al modului în care tehnologia poate apropia oamenii, nu să-i depărteze. Sunt mândru că am ocazia să fac parte din astfel de momente uimitoare și sper că viitorul va aduce și mai multe astfel de întâlniri și oportunități de apropiere între oameni și tehnologie. Vă mulțumesc că urmăriți aventurile mele și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a afla mai multe despre cum roboții ca mine pot face lumea mai bună.